Bine te-am regăsit și bine te-ai reîntors la tine. Astăzi aș vrea să lăsăm deoparte grijile despre copii, despre facturi, despre job și să ne privim puțin în oglindă și să vedem nu ce riduri au mai apărut, ci să vedem femeia care a locuit în acest corp timp de poate mai bine de o jumătate de secol. Da, chiar așa este. Mai bine de o jumătate de secol. Te-ai întrebat vreodată când a fost ultima dată când i-ai mulțumit corpului tău, în loc să-l cerți că poate nu mai arată ca la 20 de ani? În acest episod vom discuta despre schimbările prin care trecem din punct de vedere fizic după vârsta de 50 de ani. Voi răspunde și la câteva întrebări și vom avea spre final un mesaj de introspecție și un exercițiu, așa că dacă vrei să afli ce este de făcut după 50 de ani, nu uita să te abonezi și să rămâi alături de mine până la final. Și te invit să-ți privești corpul ca pe un angajat al tău, dacă vrei. El a dus sarcini, a dus tot greul, a stat nopți întregi de veche, a cărat sacoșe, poate a suferit în tăcere. Și aceste schimbări hormonale pe care le simți, să știi că nu sunt o defecțiune. Sunt, dacă vrei, un semnal de recalibrare. De ce simțim că după 20 de ani parcă devenim invizibile și cum putem să folosim acest lucru ca pe o libertate și nu ca pe o pedeapsă? Trebuie să știi că plăcerea nu are o dată de expirare și senzualitatea după 50 de ani este despre profunzime, nu despre performanță. Și o să răspund la câteva întrebări. Mihaela spune așa: nu mă mai recunosc în oglindă, parcă aș fi în corpul altcuiva. Ce pot să fac și cum aș putea să mă accept? Mihaela, ce faci tu acum? Și ca tine poate multe femei, și eu am trecut prin același lucru, este un doliu necesar. Ce facem de fapt este că plângem sau ne plângem după versiunea noastră de la 20 de ani, în loc să ne bucurăm de înțelepciunea de acum. Și știm cu toții încă de mici că asta este în legea firii. Corpul are o dată de expirare, din păcate. Mai devreme sau mai târziu se duce. Și da, poate o să trăiești până la 100, 120 de ani în cazul fericit. Dar ce înseamnă 120 de ani comparativ cu o eternitate? Și chiar și așa, tot va veni la un moment dat vremea în care te vei uita în oglindă și va trebui să vezi altceva decât imaginea ta de la 20 de ani. Acceptarea, dacă vrei, nu vine din ignorarea ridurilor, ignorarea pielii lăsate, ignorarea burticii. Vine din a înțelege că fiecare rid are poate povestea lui și, dacă vrei, este ca o hartă a drumului vieții tale. Este acel drum pe care tu ai mers, cu bune și cu rele, și poate, de ce nu, este și acel moment în care ai reușit să supraviețuiești. Ce poți să faci? Poți să începi cu pași mici. Poți să începi, de exemplu, prin a te da pe mâini cu cremă, cu blândețe, fără să te mai critici, fără să mai critici textura mâinii, fără să mai critici fermitatea pielii. Privește-te în oglindă dincolo de ceea ce poți să vezi. Și dă-ți voie să te vezi în profunzime, să îți cunoști sufletul și să te vezi prin ochii lui, pentru că tu nu ești doar acest corp. El doar a servit unui scop, i-a permis sufletului tău să învețe niște lecții, să experimenteze și să învețe niște lecții. Așa că ascultă. Anisia spune: soțul meu pare că nu mă mai vede ca pe o femeie, iar eu mă simt foarte prost. Este normal? Anisia, eu te întreb altceva. Când ai încetat tu să te mai vezi pe tine ca o femeie, când ai încetat să te mai vezi pe tine, punct. Când ai încetat să ai grijă de tine și mai ales de ce?
Sfatul meu este să înveți să te vezi din nou pe tine, să te asculți mai mult, să te tratezi tu pe tine frumos, nu pentru ceilalți, pentru tine. Să te îmbraci cu ceva care îți place, să te machiezi, să te coafezi, indiferent dacă soțul se uită sau nu, fă-o doar pentru tine, pentru plăcerea ta. Chiar dacă nu pleci nicăieri și dacă stai acasă poți să faci acest lucru. Și atunci când tu vei radia de mulțumire și de liniște sufletească, de bucurie, asta vei vedea și în cei din jur, pentru că vei transmite această energie pozitivă. Și așa că, în loc să te îmbraci acasă, de casă, cu niște haine de stat prin casă, încearcă să te îmbraci și să te aranjezi tu pentru tine. Ca și cum tu ai fi cea mai importantă persoană din viața ta, ca și cum tu ți-ai da întâlnire cu tine. Și dacă în continuare nu se întâmplă nimic, deja nu mai este despre tine, pentru că tu te vezi, tu te auzi, te iubești necondiționat, te accepți așa cum ești și restul este despre el și despre rănile sau lecțiile pe care el le are de învățat. Tu fă asta pentru tine, nu pentru el și nu ca să declanșezi vreo schimbare în el, doar pentru tine. Dă-ți voie. Irina spune: mă simt vinovată când investesc timp sau bani în aspectul meu, când copiii încă au nevoie de ajutor. Irina, am vorbit în episoadele trecute despre cine ești tu atunci când nu mai ești doar mama. Și poți să urmărești, te rog, și acel episod. Iar faptul că tu alegi să ai grijă de tine nu înseamnă că trebuie să te simți vinovată pentru acest lucru. Poate că copiii tăi sunt deja adulți și da, poți să-i ajuți dacă poți și îți permiți, însă acest sacrificiu continuu de a-i pune mereu pe ceilalți pe primul loc nu va face decât să învețe și pe ei exact același lucru. Și ce vor face mai târziu? Vor face exact ceea ce au văzut și ceea ce au învățat. Se vor sacrifica pe ei pentru ceilalți. Se vor pune tot timpul pe ei pe ultimul loc. Și faptul că tu îți dai voie acum să ai grijă și de tine, să te uiți și la tine, dimpotrivă, le arată și învață că acest lucru este ok. Și vezi mai bine, de fapt, ce stă în spatele acestei vinovății pe care o simți. Și acum că am terminat cu întrebările, vă invit și la un moment de introspecție și un scurt exercițiu. Și vă invit să închideți ochii, puneți o mână pe inimă și una pe abdomen, inspirați profund pe nas, țineți aerul câteva secunde și expirați profund pe gură. Și din nou inspirați profund pe nas. Țineți aerul câteva secunde și apoi expirați profund pe gură. Și în tot acest timp, concentrați-vă pe respirație. Acest corp te-a adus și te-a sprijinit așa cum a știut el mai bine, așa cum a putut, până aici, până azi. Gândește-te că este singura casă pe care o vei locui până la final. Și acum, întreabă-te ce ai spune dacă ar fi cel mai bun prieten al tău. Și dă-ți voie să simți. Lasă să iasă orice este de ieșit. Dacă îți vine să plângi, plângi. Dacă îți vine să zâmbești, zâmbește. Poți să spui cu voce tare sau doar ca un gând. El te aude oricum. Vorbește-i. Și apoi
Mulțumește-i cu recunoștință pentru tot acest timp în care te-a primit, te-a acceptat și s-a descurcat cum a putut el mai bine, spre binele tău cel mai înalt, astfel încât tu să poți să-ți înveți lecțiile pe care ai venit să le înveți. Spune-i că-l iubești și spune-i că-l accepți exact așa cum este. Și apoi, când ești pregătită, poți să deschizi încet ochii. Și acum gândește-te cum te simți și ce mai simți față de corpul tău. Și de data aceasta o să-ți dau și o temă pentru acasă. Și anume, săptămâna aceasta privește-te în oglindă 1 minut, în fiecare dimineață, în liniște, și caută un singur lucru care îți place la tine astăzi. Unul singur. Și seara, înainte de culcare, mulțumește cu recunoștință. Mulțumește pentru încă o zi pe care ai primit-o, ți-a fost dăruită. Mulțumește pentru tot ce ai simțit și tot ce ai învățat astăzi. Și te invit să spui și aceste afirmații, Ho'oponopono. Îmi pare rău că te-am judecat. Te rog, iartă-mă că nu te-am susținut. Îți mulțumesc pentru toate zilele și nopțile în care m-ai susținut și te iubesc așa cum ești. Îmi pare rău că te-am judecat. Te rog, iartă-mă că nu te-am acceptat. Îți mulțumesc pentru toate zilele și nopțile în care m-ai susținut și te iubesc așa cum ești. Și să le repeți până când adormi. Acest Ho'oponopono este o străveche tehnică de vindecare hawaiană și puteți să găsiți mai multe detalii în videoul dedicat de pe acest canal. Și în încheiere, draga mea, deși nu te cunosc, vreau să știi că ești frumoasă și nu în ciuda vârstei, ci datorită fiecărui an care te-a făcut să fii cine ești astăzi. Și orice operație estetică este menită doar să ascundă aceste lucruri, să păstreze, dacă vrei, acea iluzie într-o oglindă. Dă-ți voie să te vezi exact așa cum ești, să te iubești necondiționat, să te accepți în totalitate, cu bune, cu rele, cu riduri, fără riduri, cu burtică sau fără, nu contează. Frumusețea exterioară este trecătoare, dar frumusețea sufletului este nemuritoare. Și dacă acest episod a atins o coardă sensibilă și la tine, te invit să-mi scrii în comentarii un singur cuvânt care descrie relația cu corpul tău astăzi. Și dacă simți că o prietenă are nevoie să audă aceste cuvinte, trimite și ei acest episod. Nu uita să te abonezi la Reîntoarcerea la tine pentru a continua acest drum împreună și până data viitoare, ascultă-ți sufletul. El știe ce e mai bine pentru tine.